Că degeaba l-a aruncat pe braț, ia mâna. Și că nu l-a pe ăla, degeaba. Dar să iei așa, păi eu s-am jucat de 6 ani, Nicoliță, ăla e cel mai zlat fotbalist. E poponară. Nicoliță ăla? Bă, dă. N-are ce, n-are ce căuta. Păi de ce n-a jucat bine, că n-am văzut aseară? Băi, ia mă. Băi, a jucat el? Cine? Cu pectorală, băi, ia bă. Nu știu câte ani, mai mult de 19 ani până v-ați dat la păsărică, n-am. Ia mă. Dacă vreți să te fiți ceva pe monetar, monetar. Una bună, că stați bine în care urile zero, învârșit pe băt și la spul, este așa rotativă. Nu pune... Ia mână, mă, să rățit, nu, stai rățit. Nu, pe la minus. Păi dar nu pune botul dacă n-ai. Nu e voră de bot, mă. Până o dai ca să se simte bine, ia și botul, te cântă, parcă e parcat și mizerii. Flau cu gușă, la gușă, flau. Băi, am mai terminat cu gușa, că nu e bine. De ce să și paragot? Nu, că dau și eu, dar nu-mi place. N-ai? Ia uite, bă, n-are un... Caută cel mai urât să cauți. Lucra la Dormeze, că e strâmt acolo în Dormeze. Să aibă și emoroi. Să căutați, dar... Dar unde se peluși? Ia mâna, ia la Mezon. Acum să nu o baba, acolo să... O luai pe la cotul Domnului și să fac că nu e acasă. Nu mai trebuie udătură. O, bă, 70 de pe la fizică. Ia mâna. Ce foaia de Felisa? Asta e mi-am avut sincer. Ce, să lasă-i, mă. Și ce dacă? Dar nu mă... Eu nu țin cu niciunul. N-am treabă. M-a trecut și minte. Bravo. Și? Sau până la moarte. Da, bă, nu răciți, bă. Dă-i gol de tir. Nu luăm ce. Umbli cu banii, dai 2 milioane și nu poți să iei un jucător ca lumea. Ce stai? Păi dar un jucător ca lumea valorează de la 5 milioane sus. Eu ce-s bărba ta, nu ce om să da. Păi ce? Oricum, Pantera aia stânga fundat și Mendoza era bunicel. Da, la centru, n-am ceva nu. Da, Sechele, cred că e bun la asta. Da, acum să... El te cheri schimba, am luat unul de la... A luat. Nu ne trebuie nici. Bine, v-am pupat. Să trăiți sănătate.